Nimic nu e cu neputință celui ce merge prin credință. De Domnul te-ai rămâne aproape, te-ar învăța să mergi pe ape. Întinde-i mâna lui Iisus, întinde-i mâna, de El ascultă chiar și marea și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde, fără voia Lui măcar un fir de păr nu cade și nu te vor atinge lei cei din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul îl scapă. De-ai vrea să mergi în pas cu Domnul, să simți cum îți veghează somnul, în slăbiciuni să-ți dea putere, în suferință mângâiere. Întinde-i mâna lui Iisus, întinde-i mâna, de El ascultă chiar și marea și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde, fără voia Lui măcar un fir de păr nu cade și nu te vor atinge lei cei din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul îl scapă. De rab și stai în ascultare, nu te doboară vreo încercare, nu te împinge vreo ispită, că a fost pe cruce biruită. Întinde-i mâna lui Iisus, întinde-i mâna, de El ascultă chiar și pământul și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde, fără voia Lui măcar un fir de păr nu cade și nu te vor atinge lei cei din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul îl scapă. De vrei să lei pe El în toate, din apă și din foc te scoate, din valuri și talasuri grele, să treci biruitor prin ele. Întinde-i mâna lui Iisus, întinde-i mâna, de El ascultă chiar și valul și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde, fără voia Lui măcar un fir de păr nu cade și nu te vor
vor atinge lei cei din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul îl scapă.